Și iată, Ion Hădârcă a fost cel care a colaborat cu Гагаузии. Este o caracteristică care pe mine mă onorează. Съезд депутатов всех уровней, așa se numește. Da. Независимость от молдавского народа, но в составе СССР. Asta a fost primul clopot, așa, Da. mai puternică. În Parlament erau tot mai multe așa, voci care cereau acțiuni dure. Era o capcană enormă. Мы пойдем на Comrat. Asta era deviza voluntarilor. Мы пойдем на Comrat. Все пьяные, nu era așa de... Проводит politicul românizației. Această informație v-ați găsit în jurnalul de la Bolgrad, corect? Da, Acolo eu înțeleg că a fost un ștab de coordonare a activităților Comratului. Deci totul era dirijat, în primul rând, prin intermediul Tiraspolului. Era dirijat. Tiraspolul dirija Comratul, aveți în vedere? Da, totul. Deci acțiunile erau mână la mână și cu participarea... Divizia era doar o parte componentă a districtului militar din Odessa. Eu știam de toate aceste pregătiri militare, știam de tactica aceasta de pregătire armată. Am pe punctul așa chiar să credem că aici e sfârșitul nostru. A fost un curaj nesăbuit, pur și simplu. El singur a recunoscut că dacă nu eram eu, deci eu personal, situația ar fi ieșit de sub control total. Adică, într-un fel, iertați-mi nemodestia, trebuie să mulțumiți că nu s-a ajuns la vărsare de sânge. Adică, de fapt, este un scenariu de cultivare a acestui sentiment de șantaj asupra puterilor centrale din Chișinău, prin mijlocirea acestor referendumuri, separări. Treziți-vă, oameni buni, chiar dacă sunteți autonomi, atunci declarați autonomie și față de Moscova. Înainte viața era mai stabilă, dar chiar dacă nu era libertate. Păi cum viața stabilă? În ce? În mizerie? În robie? De ce să nu fie și Găgăuzia un viitor Luxemburg sau Singapore? Poate să fie dacă accepți ideea europeană. Asta e lucru. Приветствую вас, друзья. Это очередной выпуск программы «Цена свободы плюс». Программа, где я с моими гостями говорим о судьбах Родины. Сегодняшний гость Ион Hădârcă, писатель, политик, первый лидер Народного фронта Молдовы. Domnul Hădârcă, bine ați venit. Bună ziua, bine v-am găsit. Facem acest interviu în limba română, de obicei facem în rusă, dar va fi o, să zicem așa, provocare pentru mine de data asta și eu o accept. Bine. Da, eu de mult am vrut să fac acest interviu cu dumneavoastră. Iată, aveți și cartea lui Mircea Snegur, primul președinte Republicii Moldova. Din păcate n-am reușit să fac interviul cu el, mai ales când au fost cele evenimente legate de aniversarea a autonomiei Гагаузии. Am vrut să vorbesc cu dumneavoastră despre autonomia Гагаузии. Și vă explic de ce. Pentru că câteva ori am vorbit cu diferiți oameni din NUTA Гагаузия, cum a fost procesul în 94, cu cine v-ați contactat, cine a fost cel care a acceptat ideile dumneavoastră. Am vorbit cu Leonid Dobrov și mai mult cu Constantin Toșomjin. Și foarte des a apărut numele dumneavoastră. Și eu mă miram, cum așa? Adică Ion Hădârcă, Frontul Național, Народный Front, un nume foarte așa sperietor în Гагаузия, da? Și iată, Ion Hădârcă a fost cel care a colaborat cu Гагаузии în crearea autonomiei Гагаузии. Și după asta s-au întâmplat și mai multe evenimente, acum avem și război în Ucraina, din păcate agresiunea Rusiei față și de Republica Moldova și s-au luat mai multe subiecte. Dar prima întrebare cu Гагаузия. Eu o văd acum ca un proiect creat de Moscova, de atunci, nu știu, poate dumneavoastră aveți o altă opinie, da? De a opri Republica Moldova în calea independenței și suveranității. Apoi, Republica Moldova, deja fiind independentă, a găsit o soluție. Autonomia Găgăuzilor, ca să dezvolte limba și așa mai departe. Dar iată, deja după 31 de ani, avem, da, când există autonomia Găgăuzia și, din păcate, autonomia Găgăuzia iarăși se folosește de Federația Rusă împotriva
suveranității, independenței și nici de cum pentru a dezvolta limba, identitatea, cultura poporului găgăuz. Nu regretați că ați ajutat atunci găsirea acestei formule? Dragă Mihail, eu mulțumesc în primul rând pentru invitație. Da, mersi mult. Și eu că ați acceptat. Aș vrea din capul locului să punctez următorul lucru. Mulțumesc pentru prezentare. Bineînțeles, la ora actuală eu nu reprezint nicio formațiune politică. Da, exact. Și nicio instituție. Sunt angajat la Academie de Științe, dar nu reprezint. Ceea ce voi vorbi este punctul meu subiectiv de vedere ca martor și participant al acelor evenimente. Nu cred că eu sunt unul din artizanii, din arhitecții autonomiei găgăuze, deși, într-un fel, cum să zic, cunoscând sau în virtutea evenimentelor fiind implicat, am optat în permanență pentru o rezolvare pașnică a problemei găgăuzei. Asta este atitudinea mea propriu-zisă și aș vrea să pornesc de la această realitate. Formula care s-a găsit de autonomie, asta a fost ca atare consfințită deja de cel de-al doilea Parlament, ales după 94. Noi nu am participat la elaborarea acelui proiect de lege și modificările respective în Constituție, cu articolul 11 și așa mai departe. Adică eu aici nu am nicio atribuție la acest moment. Atribuția mea, propriu-zisă, se referă la evenimentele din toamna anului 1990. Aș putea să transfer și un pic mai înainte ca să revenim la 90, mai bine zis la luna octombrie 90. Atunci eu am avut prerogativele desemnate de Parlament de a conduce Comisia de negocieri, ca să zic așa, comisii parlamentară de tratative cu reprezentanții autorităților locale din Comrat și cea de Lunga. În calitate de prim vicepreședinte al Parlamentului atunci am fost, nu de lider al Frontului Popular, deja nu mai eram lider al Frontului Popular. Aici facem o paranteză și trecem la ceea ce s-a întâmplat până la. Eu sunt unul din arhitecții Mișcării de Renaștere și fondatorii Mișcării de Renaștere Națională, care s-a declanșat sub egida și cu participarea, în primul rând, a elitei intelectuale din Republica Moldova, din Chișinău, cu participarea reprezentanților altor naționalități, oameni de cultură, oameni așa de știință, oameni competenți în domeniile respective, care au aderat la ideile restructurării. Ne aflăm în epoca gorbacevistă a perestroicăi. Da. S-au alăturat și găgăuzii? Stați un pic, da, o să vă povestesc. Este anul 1987, când scriitorii, fiind revoltați de faptul că autoritățile din vârful eșalonului puterii din Chișinău nu întreprindeau nimic, făceau rapoarte la Moscova că aici ceva se face, dar în realitate lucrurile mergeau pe vechi și niciun fel de perestroică, niciun fel de democratizare, niciun fel nimic. Într-o noapte foarte furtunoasă la Uniunea Scriitorilor, noi am înlăturat toată nomenclatura, că așa era, nomenclatura aceasta de partid, care dicta și în revistele și în conducerea Uniunii Scriitorilor. Au fost alese noi organe democratice ale Uniunii Scriitorilor, ale revistelor, de ziarelor, presei, așa, și am început să dăm tonul restructurării și democratizării. În anul 88, în primăvara anului 88,
Partidul, după câteva așa perioade de încercare de democratizare a societății sovietice peste tot, în tot spațiul, s-a pomenit în situație că trebuie să adopte niște soluții radicale și au convocat conferința a 19-a unională de partid al Partidului Comunist al Uniunii Sovietice. Și scriitorii s-au pregătit către această conferință, delegându-și reprezentanților. Delegații erau redactorul revistei Nistru pe atunci, apoi Basarabia s-a renumit, și secretarul organizației de partid, care eram eu, Ion Hadârcă. Șefii de partid de aici s-au temut, știau că noi suntem așa buni de apărat principiile noastre și au zis că voi lămuriți-vă ambii, deci care totuși, că numai unul poate să plece, ceea ce era deci, o chestiune artificială creată. Și nu a plecat niciunul. În schimb, noi am elaborat o adresare și l-am delegat pe Mihail Gorbaciov să ne reprezinte interesele noastre. E de râs acum, dar fiind convinși că el este omul care deci, promovează democratizarea, libertatea, transparența presiei. Deja 88, în tot spațiul sovietic, bubuiau revista Aganioc, Novul Mir, alte publicații, Literaturnaia Gazeta. Noi aici nu găseam înțelegere în presa noastră republicană și noi ne duceam acolo la Moscova și ne spuneam problemele noastre. Tot atunci, în ajunul acestei conferințe, în luna mai, începutul lui iunie, deci s-a format Mișcarea Democratică în susținerea restructurării, care apoi s-a transformat în Frontul Popular peste un an de zile. Modelul era cel din Republicile Baltice și s-a cam convenit așa, chiar s-a creat impresia că exista aripa aceasta reformatoare de la Gorbaciov, Iacovlev și așa mai departe, care stimulau într-un fel. Noi nu am fost de cei care acționau cu voie de la poliție. Poate că și în cadrul nostru erau și persoane infiltrate de pe la securitate, care pe urmă s-a dovedit așa că chiar erau, care au deturnat cursul așa independenței noastre. Dar atunci era o mișcare mai mult stihinică. În cadrul acestei mișcări existau și reprezentanții altor etnii. Și vă dau câteva nume. Era deci în partea evreilor, unul foarte activ era domnul Brodski, Alexandru. Noi, scriitorii, cu bucurie, deci am acceptat pe confrații noștri găgăuzi, care erau niște autorități. Mi s-a părut că și în zona aceea sudică erau autorități. Erau autori de manuale, de chestii, deci, eu știu, de lucrări publicate acolo și mergeau ei într-un fel pe linia lui așa, hai să zicem, întemeitorului sau unul din cei care au construit Cechirpa, da? Da, Mihail, da, care au construit așa, într-un fel, conștiința aceasta etnică găgăuză în spațiul acesta. Ei erau Dionisie Tanasoglu, Nicolae Baboglu, Tudor Zanet, alții de reprezentanți foarte Barbarov, foarte așa moderați, cu minți, foarte pregătiți și cu mare autoritate. Au mai aderat apoi câțiva, deci era Stepan Culoglu, pare mese, deci din intelectualii, deci de la Academie, așa. Ei aveau un punct de vedere mai radical, dar oricum împărtășeau ideile reformatoare gorbacioviste. Atunci când s-a format frontul, peste un an de zile, Frontul Popular, în componența Frontului Popular erau și mișcarea bulgarilor Vozrojdenie. Era mișcarea Gagauz-Halcă. Ca parte. Era ca o parte componentă. Ei au participat la constituirea Frontului Popular, a mișcării democratice și apoi a Frontului Popular. Interesant. Da. Însă, în momentul când
au început problemele și adoptarea limbii de stat, limba română, recunoașterea identității, pe atunci așa se cerea a identității limbii moldovenești cu limba română și revenirea la grafia latină. Moscova probabil că a dat indicații și a început așa să se neliniștească. S-au creat așa numitele OSTK, Organizații Teritoriale Muncitorești, de grevă împotriva deciziilor Sovietului Suprem al Republicii Sovietice Socialiste Moldovenești, imediat la începutul lui septembrie. Eu eram și... 89, da? Septembrie 89, da. Eu eram, imediat după sesiunea de pomenă istorică a 13-a, eu eram și deputat în Congresul Deputaților din Uniunea Sovietică. Împreună cu câțiva colegi de-ai mei, să zicem, Constantin Uboroc tot era deputat. Noi am aderat atunci la grupul reformator al lui Saharov, într-un fel așa o ușoară opoziție față de Gorbaciov. Gorbaciov era mai conservativ. Și era așa. Ești народный депутат, versiunea mea, da? Da. Și am fost prima dată atunci am fost chemați invitați, mai bine zis, de către președintele, era în cadrul Congresul Deputaților, care avea peste 2000 și ceva de deputați din toată Uniunea Sovietică. Era și Sovietul Suprem, care lucra între sesiuni. Președinte al Sovietului Suprem era Lukianov, Anatoliu Lukianov. Cred că el este unul din arhitecții acestor formule de separatism. El este autorul principal și promotorul principal. Deci toate legăturile iau așa către el. Și atunci e prima dată în discuția noastră, deci Oboroc și altcineva, deci reprezentanți acolo, ni s-a spus că voi trebuie să renunțați. Era într-un fel așa ultimativ, că ați provocat probleme, tensiuni interietnice, trebuie să renunțați deci faceți posibil ca să renunțați la hotărârile sesiunii a 13-a a Sovietului Suprem. Nici nu putea fi vorba de așa ceva, dar domnul Oboroc atunci a extras prezident așa un moment așa de confuzie, un document, copia unui document de pe masa lui Lukianov, unde era așa o recipisă către liderii de la Tiraspol ca să fie primiți și să li se acorde deci ajutor. Ei, și deci această istorie a început să crească așa, să ia așa proporții, mai ales după alegerea Parlamentului acesta din 90, care avea un program, Frontul Popular avea un program, de fapt era unica formațiune politică, încă pe atunci o formațiune obștească, nu era recunoscut ca partid, dar era unica formațiune obștească care avea un program politic clar de reforme treptate, deci pentru a ajunge la suveranitatea, independența, transformările economice, transformările administrative, privatizarea, deci puncte foarte importante, majoritatea din ele au fost realizate de către primul Parlament. Cel de-al doilea Parlament doar așa a nuanțat anumite direcții și a început să aplice programul acesta. În măsura în care le-a aplicat, bună oară, după adoptarea tricolorului, au început tensiuni tot mai evidente în acest Parlament. Parlamentul acesta, din păcate, Frontul Popular nu a avut o majoritate acolo, a avut cam o treime din vot. Dar manevrând așa și pe sentimentele acestea de reformă, așa, în anumite decizii, în anumite situații, reușeau să adopte majoritatea. Una dintre primele revendicări ale reprezentanților găgăuzilor, aici domnul Taușamji și cine mai erau acolo, deci reprezentanții care erau permanent, a fost revendicarea de recunoaștere a autonomiei Găgăuzii. S-a creat o comisie specială
Comisia aceasta, mă rog, a venit în fața Parlamentului și a desenat direcțiile principale pe care ar urma, deci, ca să evolueze treptat, să zicem, această reformă de profunzime, de ajungere la sentimentul identității naționale a găgăuzelor. Ce înseamnă aceasta? Asta însemna cultură, asta însemna școli, asta însemna editură, emisiuni, cadru, deci, de dezvoltare, ajutor economic, comisii speciale în cadrul guvernului. Da. Dar voi ați simțit atunci acel resentiment? Că dacă el există. Deci că dacă ne uităm acum, atitudine față de limba găgăuză, atitudine față de cultură găgăuză, adevărul istoric, da? Deci legat de foamete, legat de deportări și nu numai, da? Absolut, da. Deci am impresia că el niciodată n-a existat. Sau, da, poate a existat, dar în rândul unor cercuri așa mai restrânse, să zicem așa. Scriitori, istorici și așa mai departe. Acum îmi dau seama că erau niște, hai să zicem, personalități care cunoșteau, deci același Tănăsoglu cu școală veche și chestii, care cunoșteau toate aceste realități. Tănăsoglu a fost ofițerul armatei române, totuși să recunoaștem. Da. Așa, da. Hai să zicem, ofițerul armatei române atunci nu era o mândrie ca pe timpul sovietic. Nu, exact, să ascunzi chestia asta. Eu am în vedere că el a avut totuși o experiență în perioada interbelică. Așa. Mai puțin, hai să zicem, același Baboglu, dar era autor de cărți. El era unul din oameni foarte așa, echilibrați, cuminți, care inspirau încredere. Noi vorbim acum, cum să zic așa, noi suntem, dacă vorbim de perioada aceea, e o perioadă de răscruce, când parcă toate aceste mesaje trebuiau să prindă rădăcini în spațiul așa geografic și social despre care vorbim. Pentru că cine să nu împărtășească deci, ideea democratizării, ca să fii ales, să ai dreptul să vorbești toate aceste probleme. Ele au fost pentru prima dată în scriitori ridicate. Lichidarea petelor albe. Ce însemna lichidarea petelor albe din istorie? Însemna deci, că noi am fost ocupați de ruși. În 1812, pe urmă, în 1940, după pactul Molotov-Ribbentrop. Ei, și când am declarat, mai ales când a fost declarația de suveranitate la 23 iunie și în aceea zi avizul comisiei formată de Sovietul Suprem anterior cu participarea reprezentanților partidului și a altor organizații obștești și a reprezentanților altor națiuni. Era o comisie mixtă, largă. Și avizul acesta a fost adoptat de Parlament. Ei bine, după aceste hotărâri a început, deci foșgăiala aceasta intensă, Moscova să se implice foarte puternic. Pe 19 august, din câte mi-amintesc, a fost un congres în Comrat. Съезд депутатов всех уровней, așa se numește. Da. Țineți minte declarația acelui съезд? Da, eu știu, da. A fost anulate toate deciziile acestea ca și celelalte. Dar asta a fost începutul, adică... Da, asta a fost primul clopot, așa, mai puternic, așa. Și cursul acestora, așa zici, lideri locali, majoritatea erau cadre sovietice de diferite ordini, același Chindighilean, Topal, așa. A fost spre alegerile, așa zisele, alegeri de tot ordinul în tipurile Parlamentul care urma să aibă. În toamnă, care urma să aibă la sfârșitul lui octombrie, începutul lui noiembrie, îmi pare că la 2 noiembrie așa a avut loc. Toată luna aceasta, octombrie, eu în calitate de reprezentant și conducătorul acestei comisii m-am aflat mai mult la Comrat, Cimișlia, chestii. Paralel a început în Parlament, erau tot mai multe așa, voci care cereau acțiuni dure. Acțiuni așa energice, dure pentru a stopa, deci și a atrage la răspundere pe cei care instigă la asemenea acțiuni, care duceau la dezmembrare. Era evident că ducea deci, la separare și dezmembrare. Totul era dirijat, în primul rând, prin intermediul Tiraspolului,
era dirijat. Deci Tiraspolul dirija Comratul, aveți în vedere? Da, totul. Deci acțiunile erau mână la mână și cu participarea diviziei, hai să zicem, divizia era doar o parte componentă a districtului militar din Odessa. De la Bolgrad. De la Bolgrad, da. Eu am aici, când am început toate aceste evenimente, am niște copii că au fost reținuți așa niște diversioniști care se ocupau acolo. Au fost reținuți și... Putem să arătăm, da? Da, sigur că da. Asta a fost reținut în octombrie, iată, armele diversioniștilor, așa, și câteva copii din jurnalul celor care conducea toate aceste acțiuni diversioniste. Haideți să zicem așa că... Adică găgăuzii se umpla cu arme, așa înțeleg. Deci ăștia sunt подготовить două grupe cu выезду. Era unul Rebionov. Cine era Rebionov? Cred că era un fel de pseudonim către Iacovlev. Iacovlev era asta de inelul de legătură între cei din Comrat și conducătorul districtului era general-majorul Morozov. Era și deputat din partea Moldovei în Sovietul Suprem a Uniunii Sovietice. Morozov. De asemenea, ăștia sunt deci, cu câte mașini, câți ofițeri sunt distribuiți. Și mai interesant, deci la un moment dat, ce spunem, deci, sigur că s-au mobilizat și ai noștri nu aveau niciun fel de posibilități ca să demonstreze putere, hai să zicem. Au chemat niște așa entuziaști care s-au încărcat în automobile, s-au dus înspre Cimișlie, au format acolo batalionul Tira Stichina, totul era bazat pe improvizație. Premierul Druc, într-un fel, ca să mențină sub control această situație, apărea din când în când și mai menținea spiritul acesta combativ, dar nu se mișcau din loc. Linia frontului era undeva, frontul nevăzut, hai să zicem așa, era la Ciucur Mijir. Da. Ștabul aici scrie în rusă, ștab MVD, a Ministerului de Interne, v Cimișlie, Chirtoca se spune, era Nicolae Chirtoca, era specialistul în domeniul apărării și se spune начальник департамента по оборонным вопросам în guvernul lui Druc. Бывший начальник первого отделения майор разведчик. Noi разведчик, adică securist, era de la KGB, deci era. Druc Voglave. Voglave nu era el, era... Asta ce înseamnă? Asta e informația care ei trimiteau unde? Ei trimiteau, este jurnalul celui care conducea operația aceasta, era jurnalul ofițerului Gru de la Volgrad. Și el aduna această informație a fost în jurnal la Volgrad. Da. Cea de lungă, pribile, deci militare, pe 20 octombrie 20, la ora 20:25. Noi eram acolo deja de vreo 2 săptămâni. De Comrat, pribile, pe 26, la ora 8 dimineața. Bună oară, Hadârcă, Bâlf, Comrate. Asta scrie ofițerul sovietic. Uitați, este o caracteristică care pe mine mă onorează. Zice, Bâlf, Comrate, 25 октября. Вел переговоры с Временным комитетом. De ce e Временный комитет? Временный комитет era Topal în frunte, Chindighilean, era, mă rog, Dobrov a fost, el era arestat și a fost eliberat. Erau condiții ca să fie eliberat pentru dialog. Și chipul eu zice, vă откажетесь от выборов, а мы снимаем блокаду. Eu nu aveam nicio treabă cu blocada aceea, dar, mă rog, blocada aveam posibilitatea, ca să zicem, să influențez că aveam o anumită autoritate. Выступал 0,5, aproape cu o oră întreagă, в Cimișlie, ему никто не верит. Nici mie nu credeau ai noștri. Мы păidem на Comrat. Asta era deviza voluntarilor. Мы păidem на Comrat. Все пьяные, nu era așa, deci все pьяные, dar așa, mă rog, se cere.
проводит политику румунизации. Язык, письмо, история României, десятибальная система, naivități, uiezdă, județe. Noi, într-adevăr, atunci vroiam reformă administrativă, să scăpăm de raioanele acestea de tip comunist, unde era nomenclatură sovietică și comunistă peste tot și unde mai este. Poliția, нет вообще не существует молдавского языка. Друг из негр рассчитывает не на милицию, а на так называемую общественность молодчиков. Ăștia erau молодчики voluntari care erau acolo prezenți. Foarte interesant, deci această adică din punctul lor de vedere. Din punctul lor de vedere, a militarilor. Da. Na linie соприкосновения, asta era Ciucurmingir, соприкосновения, где-то так около направлено, насчитано, около 100 тысяч человек. Nu mai era așa de... Din partea cui? Adică toți împreună? Erau și de o parte și de alta, deci erau acolo concentrări mari de... Deci, adică a fost la momentul dat, după, nu știu, voi parțial confirmați niște informații, adică că s-au adunat. Deci noi am fost într-un pas de la vărsarea de sânge, corect? O să ajungem și la asta, da. Возможности. Aici este proiectat totul. Возможная тактика. Вперед выпускать с флагами. Однако, дeci, мирных и трезвых. За ними пустить пьяных молодчиков для бузы. Затем пустить милицию, якобы для наведения порядка, чтобы овладеть территорией. И разогнать всех, всеми, и Совет, и Временный, и cineva, и арестовать всех лидеров. Deci această informație v-ați găsit în jurnalul de la Bolgrad, corect? Da, acolo eu înțeleg că a fost un ștab de coordonare a activităților Comratului, tot ce discutam noi ziua la Cimișlia, deci ne deplasam ori la Cimișlia, grupul acesta, deci în sediul Consiliului Raional, ori la Comrat, în sediul Consiliului Raional de asemenea. Și tot ce discutam noi și parcă ajungeam la niște concluzii, deci că trebuie să mergem treptat pe reformele acestea, administrative, democratice, culturale, de ajutor economic, etc. Cu cei de la Comrat, de la cel Временный comitet, așa zisul, da? Da. Totul ei ziceau da, se duceau și coordonau cu ștabul de la Bolgrad și răsturnau a doua zi dimineață, iar începea de nou. Era fără sfârșit. Din cauza aceasta și deci liderii aceștia voluntari care participau acolo manifestau așa neîncredere, ziceau, Hadârcă, și deci dă-te la o parte, noi trebuie să înaintăm spre Comrat. Și atunci eu ce am făcut? Deci împreună cu Taușamji, poate să confirme lucrul acesta, Constantin Taușamji, când a văzut și când i-am adus și pe dânsii, deci în fața faptului și în fața realităților cele, el a avut, pur și simplu s-a îngălbit la față și a dat seama în ce istorie ne putem trezi cu toții. De el, pentru că el a fost președintele Comitetului Executiv la Comrat. Da. Adică el a fost nominal și formal reprezentant al puterii. Așa. Ce se întâmplă? Deci, în momentul când am fost blocat, eu eram blocat și la Comrat, am fost arestat pe câteva ore acolo, deci închis și nu în sediul celălalt unde duceam tratate de legi, nu mi se permitea să comunic cu nimeni. Adică puteți să descrieți cum adică arestat? Păi închis. Deci, intrați în clădirea cei care acum este unde Comitetul Executiv și Adunarea Populară, corect? Da. Și ați fost închis în birou, da? Și gata, da. Și gata. Și fără niciun fel de... Și singur, da? Corect? Și asta încă nu-i totul, da. Aha. Și aici, la Cimișlie, cam aceeași situație. Îmi spuneau, dați-vă la o parte, deci diplomații, că deci nu-i timpul, s-a terminat timpul pentru diplomați. Și atunci eu ce fac? L-am luat pe unul din... Nu o să dau acum numele, dar eu știu. Deci el încă mai este în viață. De la unul din liderii acestor voluntari, care s-au pornit de la Chișinău și cereau așa, în mod infocat, să pornim. Și i-am spus așa, iată, vei fi martor. Dumneata, dacă ești lider și văd că te ascultă lumea, mergi cu mine și ai să stai și să vezi că dacă procedăm noi corect sau nu corect, că vindem țara sau nu vindem.
ai să stai liniștit la tratativele din Comrat acolo, în sediul despre care am vorbit, n-ai să vorbești, pur și simplu ai să asculți și după aia deci, vii înapoi. Și spui cum a fost, da? Și ai să spui cum a fost. Și mai departe deciziile vă aparțin vouă. Nu mai aparțin mie. Din momentul acela, deci îmi iau orice responsabilitate. Asta era deja în ajunul undeva 28, undeva chiar în ajunul așa... 28 octombrie, da? În ajunul, să zicem, momentului critic când au fost introduse deja forțele speciale, deci în Comrat și în regiune. L-am luat pe acest lider, a mers cu mine și i-am arătat așa, la intrarea, iată la intrarea, zic, uite, eu știam de toate aceste pregătiri militare, știam de tactica aceasta de pregătire armată. Zic că, uite, la intrarea în Comrat era un post de miliție, GAI. Da. Probabil că este și acum. Nu știu, este la Bugeac acolo, satul Bugeac, da. Așa, un fel, post GAI, poate fi păstrat ca exponat de muzeu. Da. Acolo sus, uite, fii atent, deci este o instalație de mitralieră. Când la un moment dat, dintr-un unghi de vedere, ai să vezi că strălucește țeava mitralierea. Mai departe, deci, sunt pe o parte și alta a drumului sunt instalate deci tirurile acestea mari sub formă de iolocica. Ca să intervină în caz dacă pornesc voluntare. Exact, da. Deci blochează drumul, da? Se blochează tot drumul și poate când zărești chiar să dea peste oameni. Exact. Da. Mai departe este podul, care de asemenea este deci podul peste râușorul acela, cum îi zice, deci Ialpugul de variantele. Și mai departe cale ferată. Deci mi-ați prins, dar eu știam toate chestii. Și mai departe calea ferată, care era pregătită cu eșaloane, cu combustibil, ca să fie de asemenea să fie dat drumul. Adică erau vreo 4-5 bariere și toate deci, de foc. Și acolo capcana. Groaznic. Era o capcană enormă. Eu pur și simplu le-am arătat acestui lider așa, cu cuvânturi revoluționare. El a venit, a fost pur și simplu cutremurat așa, a stat la negocierile cele care le-am avut, l-am trimis înapoi, s-au liniștit, n-au mai vrut să iasă înainte și au plecat. Adică el a venit la Cimișlia și n-a vrut să vorbească cu lumea sau ce? Nu, el s-a întors la Cimișlia, probabil că le-a povestit ce au văzut, băieții s-a răcit, așa, s-a răcit avântul, așa. Și a fost următoarea etapă, chiar în ajunul alegerilor care au avut loc atunci, că misiunea noastră asta era să oprim alegerile, să nu aibă loc alegerile, să găsim o formulă ca toate aceste probleme să se rezolve în Parlament. Adică să clarificăm. Eu înțeleg despre ce vorbi, ca să clarificăm despre ce vorbi. Pentru că el, acel siez, deputatul Всехурului, de la 19 august 1990, au declarat, dar a fost interesantă declarația, da? Независимость от молдавского народа, но в составе СССР. Toată lumea căuta independența de la URSS, dar găgăuzii căutau dependența de URSS. Dar și a doua decizie atunci a fost ca în luna octombrie să fie organizate alegerile organelor de conducere, așa zise găgăuzi, și primărie și așa mai departe. Exact, da. Și adică sarcina a fost să opriți acele alegeri. Să oprim aceste alegeri, da, asta e. Și ce se întâmplă? În noaptea aceea, deci înainte de alegeri, vine și președintele Parlamentului la Cimișlia, vine, deci noi încă negociam cu prietenii noștri din Comrat. Și vine o veste, deci adusă de către ministrul de interne, domnul Costaș, că dinspre Tiraspol a pornit așa deci un eșalon de autobuse în ajutorul Podmoga, să zicem. Da, Podmoga, da. Și cu oameni înarmați, cu bâte, cu tot ce vrei, cu bastoane, cu pistoale automate, așa. Erau vreo 3, 4, 5, așa, din câte am.
Eu eram, încă era și un reprezentant al Comisiei Naționalităților de la Moscova. Îmi scap acum numele, dar o să-mi amintesc. Cu noi și la insistența domnului Moșanu, că haide să mergem să-i oprim. Ei vin undeva pe o direcție laterală, așa cum scrie și aici ăștia din strategii din asta, că să se miște, zic, numai prin linie așa de drumuri de țară. Parcelășine de rog, da? Da, exact, da. Și cu orientarea numai la luminile satelor, ca să văd. Este chestia asta fixată aici. O să vă dau să faci să copii. Da. Ne-am pornit, aveam și o pază, deci un băiat cu pistolul automat lângă mine, domnul Moșanu și reprezentantul deputatul Moscovei. Când am ajuns undeva sub Cimișlie, probabil i-am ajuns, și domnul Moșanu a ținut ca să facem așa, să oprim mașina. Era o limuzină, o Volga de pe timpul acela, așa, exact. Fără nici putea fi așa, deci trasietă și fără niciun fel de probleme, așa. Să pună paralel și să oprească, deci, eșalonul acela. Fiți atenți, deci. Zic, domnul Moșanu, riscați foarte mult și nu eu mă duc să-i conving să se întoarcă înapoi. A fost un curaj nesăbuit, pur și simplu. A ieșit din calea afară. Zic, domnul Moșanu, nu vă băgați, că eu îi cunosc, că am avut așa mai multe contacte, așa, deci nu vă băgați acolo. El totuși a ieșit, a plecat, deci acolo a intrat în primul autobuz și ei când au auzit că el a încercat să vorbească și să le explice că, mă rog, oameni buni, e o chestiune a noastră, nu aveți nicio treabă, întoarceți-vă la tiraspol, așa. Ceva de genul acesta. Și lumea revoltată, cât pe cine nu l-au luat așa la bătaie. S-au repezit spre el, probabil că deci, mulți încă nici nu erau nedumerați, nu le venea, nedumeriți, nu le venea să creadă că e președintele Parlamentului acolo. Și el a fost de către șoferul meu, a fost scos din ușa autobuzului, am întors înapoi și cei care erau în autobuz, câțiva din ei au sărit și au început să tragă pe deasupra mașinii și să încerce să răstoarne mașina în șanț. Deputatul ăsta de la Moscova, deci a spus o singură vorbă, a zis că dicare. Asta mi-a scăpat. Unde s-a întâmplat asta? Asta a fost, deci, în zona Cimișliei, pe un drum de țară. Deci, pe unde ei veneau pe ocolite. Tiraspolul venea pe ocolite, nu direct înspre Chișinău, dar venea, cred că prin Caușeni, pe la Palanca, probabil chiar mai la sud, așa, deci undeva prin drumul de țară și se apropiau. Deci, ei au ajuns până la urmă. Deci noi am reușit așa să manevrăm repede, să scoatem mașina ne-a fost boțită, am avut probleme, mari necazuri din cauza aceasta, eram pe punctul așa chiar să credem că aici e sfârșitul nostru. Domnii sau tovarășii respectiv de la Tiraspol au ajuns la Comrat și asta deci a fost o chestiune așa de mare victorie, primiți cu aurorul, brațe, fraților, noi suntem cu voi, deci nu vă temeți, organizați mai departe ce ați pornit până la urmă. Și, în fine, între timp, domnul Snegur, aici este în cartea aceasta, este episodul acesta din acele zile, este păstrat, în detalii, el ducea tratative. Iată, deci Comisia Hadârcă a avut o atitudine responsabilă față de sarcina de a intra în contact cu cât mai mulți cetățeni spre a-i sustrage pentru început de la participarea la alegeri. Au fost organizate întruniri cu deputații poporului la Ceadă Lungă, Comrat și așa mai departe. Iar între timp, Snegur discuta cu Gorbaciov, cu Iacovleu. Ca să fie oprit tot acest, da? Ca să fie oprită, da. La un moment dat, tot în perioada aceasta, deci scrie domnul Snegur, prin aceasta se explică
deci și Moscova intuia că situația poate ieși de sub control. Prin aceasta se explică faptul că pe parcursul negocierilor Topal era numărul 1 în ierarhia găgăuză și Ion Hadârcă au fost contactați telefonic de către Alexandru Iacovlev, era mâna dreaptă a lui Gorbaciov, membrul Consiliului Prezidențial, rugat de Gorbaciov să monitorizeze procesele din Moldova. Într-adevăr, ne-a contactat și mi-a spus mie să mențin posibilitatea dialogului. Asta era misiunea mea, să mențin dialogul pașnic și să găsim o soluție pașnică de rezervare. Și același lucru cu Topal s-a vorbit. Topal le spunea una, dar pe urmă el se ducea la Bolgrad și deci venea cu alte indicații. Deci era dualitate de putere, era și la Moscova. Ca să înțelegeți chestiunea aceasta, că era foarte, foarte complicat. Care este concluzia mea? Domnul Taușanji, mai ales un om pe care îl respect și cu care am avut cele mai intense și după aceea, deci am fost colegi de Parlament, un intelectual așa, deci format, pe care îl doare sufletul pentru tot ce se întâmplă acolo și la noi. El singur a recunoscut că dacă nu eram eu, deci eu personal, situația ar fi ieșit de sub control total. Adică, într-un fel, iertați-mi nemodestia, trebuie să mulțumiți că nu s-a ajuns la vărsare de sânge. Sigur, asta fără îndoială, da. Și chiar vă mulțumesc din suflet și celor care au fost implicați și au stopat. Dar ar fi putut Chișinău să reacționeze altfel decât acel renumit, așa se numește el la Comrat, Pahot Volonterov. Deci Chișinău, când se spune așa, eu trebuie să fac aici a doua precizare așa importantă. Da. Chiar și în Parlamentul de la Chișinău, că am plătit până la urmă cu funcția, trebuie să plec din funcția aceea de Parlament, treptat, în virtutea acestor probleme, a înrăutățirii situației economice, după anul triumfalist, când am adoptat toată simbolica și direcția aceasta spre suveranitate și independență, după război, mai ales după începutul războiului, a fost un război de asemenea provocat de Moscova, atunci când Republica Moldova a fost recunoscută la Organizația Națiunilor Unite. Deci, la 2 zi sau în noaptea aceea s-a declanșat conflictul armat în martie 92. Da. Și după toate acestea, treptat, tot entuziasmul acesta suveranist a început să se atenueze, mulți plecaseră, erau din alte funcții, așa au fost duși. Și venea deja sentimentul acesta de răzbunare, se căuta vinovatul. Și vinovatul trebuia să fiu tot eu, ca lider al Frontului Popular. Nu mai eram lider al Frontului, că plecasem în 90 din funcție respectivă, dar simbolic, deci eu reprezentam, deci toate problemele erau legate de cine? Nu atât Chișinău, cât liderul Frontului Popular. El este cauza conflictelor interetnice, deci tensionările situației, sărăcii care se uită, războiul și așa mai departe. Chiar s-a format de agrarieni o comisie, încercau să mă facă pe mine vinovatul principal. Agrarieni, adică Parlamentul care a fost ales în 94, corect? 94, da. Deci, la etapa aceea se căuta un vinovat în mod intens și cu orice preț trebuia să fie găsit. Eu, ce pot să spun, mi-mi pare foarte rău că percepția a fost de așa natură că lucrurile au ieșit într-un fel de sub control, au deviat în altă direcție și cursul acela care l-am luat noi așa spre o reformă pașnică, democratică, de înțelegere, de dialog, pe care l-am promovat, nu ca atare a fost eșuat cu orice preț. Prin imixtiunile acestea și prin cultivarea acestui sentiment că numai Moscova deci, poate apăra Comratul, numai Moscova este cea care este salvatoarea și toate celelalte lucruri istorice care au fost făcute bune și în perioada interbelică și în alte, au fost uitate cu desăvârșire. Deci, părerea mea este că, în mare parte, și lucrul acesta se observă, din păcate, și astăzi,
ceea ce am gândit noi atunci, la începutul anilor 90, cât mai multă democratizare, cultivarea sentimentului identității, a revenirii la origini, la independența și autonomia reală, așa, sub aspect economic, social, a cultivării elitelor naționale, a contactelor. Noi cultivam bună oară contactele, mai ales cu Turcia, ca să fie așa stimulate și să fie reprezentanții, să fie o reciprocitate, un flux de studenți, de specialiști, de relații de business, așa, cu nu s-au reușit pentru că ingerința Moscovei a fost foarte mare și hotărătoare. Din păcate, ea este și acum. Trebuie să o spunem cu toată... Da, eu la asta am vrut și să trecem și să fac două paralele. Iarăși revin la întrebarea. Da? Deci, în octombrie 1990, ca să fie oprit acel... alegeri, da? Organelor, așa zise, organe de conducere a așa zise Republicii Găgăuzie, a fost organizat acel renumit marșul voluntar, nu știu cum în română, da? Pahot voluntar. Da. A fost o reacție așa, puțin exagerată din punctul meu de vedere. Da. Și iată, eu văd că 35 de ani în urmă, deci Chișinău parcă a făcut lecțiile de acasă și nu merge așa foarte dur, așa lasă situația să treacă. Da. Ok, faceți ce faceți voi, exact. vedem mai departe. Și același lucru cu referendumul din 2014, dacă țineți minte, da? Împotriva acordului de asociere cu Uniunea Europeană și așa mai departe. Da. Chișinău tot a reacționat. Ok, vreți? Ok, a declarat că decizia privind organizarea referendumului este neconstituțională prin curte, da? Dar totuși n-a trimis voluntari, n-a trimis poliția, ok, faceți ce vreți. Și credeți că dă rezultate această tactică? Faptul că nu reacționează dur și nici nu cred că Chișinău are posibilitatea să reacționeze dur, pentru că vedem toate problemele în țară și imixtiunea Moscovei. Și apropo, trăim un sentiment de deja vu, nu? Acum. Parcă nu s-a terminat nimic. Noi, într-adevăr, trăim un sentiment de deja vu, că lucrurile se reiterează, se repetă același scenariu. Adică, de fapt, este un scenariu de cultivare a acestui sentiment cum să spun eu așa, de șantaj asupra puterilor centrale din Chișinău, prin mijlocirea acestor referendumuri, separări, șor și alte, și manipulări și cumpărări de genul acesta. Noi considerăm că, adică eu consider în cazul acesta, că lucrurile, cum să spun, așa lăsate de la sine, cum zici dumneata, tot nu este bine, că nu e corect. Bună oară, autoritățile centrale sau partidul de guvernământ de aici nu s-au implicat deloc în campaniile electorale. Deci, adică nu și-au înaintat candidați, n-au găsit alți lideri așa care cât de cât să reprezinte și să aibă autoritate, să poată, eu știu, opune sau prezenta o altă variantă. O altă variantă a desfășurării acestor relații, așa, care ar trebui să fie până la urmă, deci trecute pe cale pașnică, trecute prin sita acestor negocieri și compromisuri, hai să zicem. Nu s-au obținut și nu s-au făcut nimic în acest sens. În acest sens, eu sunt de acord cu dumneata că deci, lucrurile nu trebuiau să fie așa lăsate de la sine. Dar nici cu forța nu pot să... Sunt create anumite, eu știu, un cadru anumit care trebuie să fie respectat. Nu mai există așa câmp de manevră și nici nu poate fi folosită permanent această situație în detrimentul evenimentelor care se desfășoară. Noi ne aflăm într-o zonă explozibilă și într-un timp explozibil și evenimentele din Ucraina arată lucrul acesta.
și dorința mea, este o dorință așa, sinceră, fără niciun fel de ca nu atât liderii sau cei care rămânesc funcții acolo, sau nu știu, cât poporul în sine, să conștientizeze faptul că ei au de trăit pe pământul acesta. Și nu există o alternativă decât o alternativă pașnică și una europeană. Și aceasta nu înseamnă negarea elementului sau a entității găgăuze. Nici deloc, dimpotrivă. Asta înseamnă afirmarea și accesul la valorile europene. Eu nici nu știu dacă a rămas identitatea găgăuză și dacă oamenii din lupta găgăuză caută revenirea la acea identitate. Mi se pare că rusificarea a fost foarte puternică și eficientă, din păcate, în rândul comunității găgăuze. Iată, am aici o carte a unei publiciste române care, în mod foarte obiectiv, nu cu tendințe așa de cultivarea, eu știu, unionismului sau mai știu eu ce, deci tendințe extreme, dar foarte obiectiv, cred că vreo 2-3 ani de zile a explorat toată zona aceasta a Mării Negre, inclusiv și deci spațiul acesta de la Odessa până la gurile Dunării. Ea pune problema radicală că, de fapt, Rusia întotdeauna, în mod strategic, a reușit să controleze gurile Dunării ca o deci, linie strategică de control asupra Europei întregi. Și ea are aici un capitol aparte despre găgăuzi. Ea deci, chiar face o referință la spusa prorectorului Universității din Comrat, Svetlana Genova, care zice că de ce să nu fie și găgăuzii în un viitor Luxemburg sau Singapore? Poate să fie dacă accepți ideea europeană. Asta e lucru, e simplu de tot. De ce nu? Dar de ce de ce nu? Da. Păi, da, interesant. Svetlana e, amuzant. Dar dacă e la modul serios, atunci sigur că aceea Svetlana, ea are nostalgiile, ea fiind prorector, totuși este o funcție importantă la universitatea. Are nostalgiile sovietice. Ea zice că înainte viața era mai stabilă, dar chiar dacă nu era libertate. Păi cum viața stabilă? În ce? În mizerie? În robie? Asta este. Dar stabilă, nu? Dar stabilă, da. Stabilă în mizerie. Noi am văzut chestiunea aceasta cât am trăit sub sovietici. Iată, ea dă niște statistici din recensământul care a avut loc anul trecut. La Comrat, doar 1,5% din populație declară că vorbește de obicei română. Peste 80% preferă rusa ca limbă de comunicare permanentă și 13% găgăuza. 13 doar. Numai 13, ea zice, hai să se dea Domnul să fie. Adică, 13. Da. Prorector totuși, da? Da, majoritatea găgăuzilor nu cunosc româna, care e limba oficială a Republicii Moldova. Îmi pare rău că, deci asta este, sigur că așa este ușor să manipulezi o populație care nu are contacte deși în mare parte, și aici ea dă un material interesant, un amănunt interesant, se întâlnește cu niște tineri care se duceau la studii de română separat, deci plăteau ca să se ducă la studiile acestea, și zic că perspectiva noastră, așa ne-a spus și părintele, perspectiva noastră este totuși Europa și noi vrem vrem să studiem română și vrem să ne zidim alt viitor. Adică sunt și oameni care judică altfel, dar ei sunt, din păcate, în minoritate și nu au influențe. Cea mai deci, important concluzii care o face această jurnalistă independentă spune următorul lucru. În Găgăuzia a fost evitat totuși un conflict sângeros ca în Abhazia. Ea nu a discutat cu mine, că eu i-aș fi dat mărturisiri și detalii importante pentru acest lucru. Pentru că mizele erau mai mici. Regiunea nu avea nici granițe cu Rusia, nu are nici poziție strategică importantă. Războiul etnic nu este război etnic, dar, mă rog, așa scrie ea, s-a stins în negocieri lungi care au dus la o autonomie lărgită pentru găgăuzi consemnată în Constituție. Rușii au câștigat
astfel o nișă prin care să destabilizeze la nevoie Republica Moldova. Găgăuzii au primit pârghii administrative, politice, culturale și sociale, în vreme ce Chișinăul s-a trezit cu o placă tectonică în permanentă mișcare, care poate induce oricând un cutremur. Acum, iată, cei de la Comrat, dacă vor privi acest interviu, vor spune că, iată, Hădârcă cheamă la dezolvarea Găgăuzii. Nu, asta eu citez o ziaristă care a lucrat acolo și deci a fost mai multe vreme și a discutat cu oamenii, a studiat arhiva și eu nu chem la nimic, că eu sunt aici, repet încă o dată, mă reprezint doar pe mine, în calitatea mea de om, care nu este indiferent față de aceste evenimente. Dar ținând cont de Totuși ați participat în 90. Dar ținând cont de faptul că acolo iarăși se cheamă la nu știu ce congres, din câte am auzit acolo, iar nu știu ce se proiectează, lucrurile acestea mă deranjează ca simplu cetățean. Așa că cine are nevoie de un martor ocular al istoriei, mă poate contacta oricând și eu o să le povestesc cum au fost lucrurile în realitate atunci. Sigur, iată asta și facem, dar totuși ultima întrebare probabil. Suntem la Răscruce iarăși? 28 septembrie avem alegeri parlamentare. Păi tocmai și miza este foarte mare. Tocmai de ce și iarăși încep a se instiga toate acestea și a se umbla iar la aceleași probleme despre care a vorbit și doamna președinte Maia Sandu după o ședință a Consiliului Suprem de Securitate. Nu, mi-mi pare foarte rău, nu Comratul este de vină aici, nu el este autorul și actorul acestor idei. Din păcate, el doar este instrument. El este un instrument și asta este marea mea deziluzie și durere într-un fel, că îmi pare foarte rău să recunosc lucrul acesta. Chemarea mea ar fi să treziți oameni buni, chiar dacă sunteți autonomi, atunci declarați autonomie și față de Moscova și față de toți. și nu mai îmblați cu chestiile acestea speculative. 28 septembrie este o dată importantă pentru faptul că urmează să fixeze cursul acesta care a fost stabilit în referendumul de anul trecut și să aducă ireversibilitatea procesului acesta. Da. El va aduce, ce va aduce pentru regiunea Găgăuzii? Va aduce drumuri, va aduce infrastructură, va aduce business, va aduce o bunăstare, va aduce deschidere și relații pașnice cu toți conlocuitorii. Noi de ce ne temem? Nu, eu, după cum observ, Comunitatea Găgăuză și liderii Comunității Găgăuze politici de acum, da, ei se conduc încă se conduc, nu de legea privind statul special juridic, da, dar se conduc de acea renumită declarație de la 19 august 1990, unde scria независимый от молдавского народа в составе СССР. Se pare că Comunitatea Găgăuză vrea să aducă înapoi Uniunea Sovietică, da? Încotro. Da, și asta mi se pare că încotro, oameni. Este o frază biblică, așa, pentru că până la urmă găgăuzii sunt un popor ortodox, așa, deci și una din... Cel puțin se declară așa, da. Cel puțin, da, și una dintre întrebările sacramentale, așa, din Biblie este quo vadis, încotro ne îndreptăm. Și este foarte important să discute lucrul acesta și totuși să-și dea seama, deci încotro cheamă, spre violență, spre război sau spre pace. Domnul Hădârcă, eu mulțumesc pentru acest interviu, că ați găsit timp pentru noi și pentru toate lucrurile bune care ați făcut pentru a păstra pacea în țara noastră în cele zile grele din toamna anului 2019. Am făcut ce am putut, ce s-a putut face. Да. Мерси мult. Și eu vă mulțumesc. Друзья, это был Ион Хăдârcă, писатель, первый лидер Народного фронта, его мысли, его экскурс в историю. Комментируйте, делитесь этим видео. Увидимся в следующем выпуске. До свидания.